accueil. Mulțumesc mult pentru primirea dumneavoastră. Et je découvre la Roumanie. J'étais jamais venu, je pense, en Roumanie avant. Descoper acum România, nu am fost niciodată înainte în țara voastră Et je la découvre sous l'angle de cette église gréco-catholique. și o descoper prin această biserică greco-catolică. Simplement ce que je voudrais, dans le temps qui nous est imparti, Ceea ce vreau să vă mărturisesc în acest timp pe care îl avem la dispoziție, je vous parler un peu de mon propre parcours personnel vă voi vorbi un pic despre propriul meu parcurs personal et je vais dire quels sont dans le gouvernement de l'Église aujourd'hui și vă voi vorbi despre guvernarea bisericii în ziua de azi, zilele noastre. Je parle de ma propre expérience en France, Vă vorbesc din punct de vedere al experienței mele personale din Franța. les défis, Mai tare. Provocările, et les réponses que l'on peut apporter. Les réponses. deci provocările și răspunsurile pe care vi le pot aduce. Alors, dans mon propre cheminement, Parcursul meu, je suis issu d'une famille qui était très chrétienne, deci vin dintr-o familie foarte creștină, mais ce qui m'a beaucoup touché, c'était la découverte d'une communauté qui s'appelle la communauté de l'Emmanuel, dar ceea ce m-a atins profund a fost descoperirea unei comunități, comunitatea Emanuel, qui est une communauté qui est née dans les années 70 o comunitate care s-a născut în anii 70 et qui était centrée sur l'adoration, l'évangélisation, la compassion. care este centrată pe adorație, evangelizare și compasiune Et la collaboration entre prêtres et laïcs. și colaborarea dintre preoți și laici. Donc moi j'ai fait des études universitaires, Eu am făcut studii universitare, j'ai passé un doctorat d'économie, am făcut un doctorat în economie, j'ai travaillé au ministère des Finances am lucrat la Ministerul de Finanțe et à Paris j'ai rencontré la communauté de l'Emmanuel. și la Paris am întâlnit această comunitate, comunitatea Emanuel. Et ce qui m'a beaucoup touché, Ceea ce m-a atins profund c'est l'évangélisation. este felul cum ei evangelizează. Avec la communauté, on faisait de l'évangélisation dans la rue, Împreună cu comunitatea făceam evangelizare pe stradă. on faisait de l'évangélisation dans le porte-à-porte. Făceam evangelizare mergând, bătând din ușă în ușă. C'était un changement pour moi parce que Pentru mine era o schimbare acest lucru. je vivais l'Église comme un moment de rassemblement dans la liturgie, Fiindcă eu vedeam biserica doar ca și o adunare în timpul Sfintei Liturghii, mais le fait que l'Église aille au-devant des gens, faptul că biserica iese înaintea oamenilor, qu'elle aille dans la rue, că merge în stradă, qu'elle aille rencontrer les personnes loin de l'Église, că merge să le întâlnească pe persoanele care sunt departe de biserică, ça m'a donné une nouvelle vision, une nouvelle perspective. lucru mi-a dat o nouă viziune, o nouă perspectivă. On peut dire oui l'Église évangélise, mais tant qu'on l'a pas fait nous-mêmes, pratiquement. Putem spune că biserica evangelizează le temps que... Mais une chose est de dire l'Église est missionnaire, autre chose c'est de le pratiquer concrètement. Deci un lucru este să spunem că biserica este misionară și alt lucru este ca să facem acest lucru în mod practic. Et ça a été le déclic pour ma vocation. Acesta a fost declicul pentru vocația mea. Mon désir c'était vraiment d'être prêtre pour le service de l'Église, mais pour l'évangélisation. Să doresc să fiu preot, ok, în cadrul bisericii, să fiu în slujba bisericii, dar să fiu preot ca să evangelizez. Et ce qui m'a conduit à l'ordination, la préparation au sacerdoce, Ceea ce m-a l'ordination. condus la pregătirea pentru a primi taina preoției. Et c'est vrai que j'ai été heureux de vivre mon ministère dans des situations très diverses. Și am fost fericit să trăiesc ministerul meu sacerdotal în diferite situații. J'ai été aumônier d'une école catholique assez connue à Paris. Am fost preot confesor într-o școală destul de cunoscută la Paris. En découvrant qu'il y a beaucoup de jeunes qui étaient dans l'école catholique n'étaient pas
fondamentalement catholique. descoperind acolo că mulți tineri care erau în școli care erau catolice, de fapt nu erau catolici deloc. En France, la pratique catholique est de l'ordre de 1 à 2%. În Franța, practicarea creștinismului în Biserica Catolică este foarte mică, între 1 și 2%. Et les nouvelles générations, non seulement n'ont plus de mémoire catholique, elles n'ont plus de Și culture noile catholique, generații nu au niciun fel de cultură, memorie a Bisericii Catolice din care vin. elles sont ouvertes à toutes les idées. Și aceste noi generații sunt deschise la tot felul de idei. Donc vous avez des jeunes qui sont homosexuels, des jeunes Sunt qui... tineri homosexuali, des jeunes qui, je dirais, sont dans l'ésotérisme, des jeunes... tineri care au ajuns în ezoterism, în alte părți. Donc j'ai été confronté à cette problématique-là lorsque j'ai été prêtre, Am fost confruntat cu aceste probleme când am fost preot acolo. comme aumônier d'un établissement Stanislas, s'appelait établissement Stanislas. Liceul Stanislas din Paris. La deuxième chose que j'ai faite, on m'a nommé très rapidement au bout de 2 ans După 2 ani am fost numit recteur du sanctuaire de Paray-le-Monial, rector la sanctuarul de la Paray-le-Monial, un sanctuaire qui est dédié au Sacré-Cœur de Jésus. sanctuar care este dedicat inimii preasfinte a lui Isus. Et là aussi, ça m'a beaucoup aidé à découvrir qu'il fallait repartir de l'intériorité du Christ Și fiind acolo rector, acest lucru m-a ajutat să descoper că în interiorul meu trebuie să plec întotdeauna de la Hristos. Je pense beaucoup à cette phrase que disait Jean-Paul II, Mă gândesc mult la această frază pe care o spunea Ioan Paul al II-lea: l'Eucharistie est l'acte le plus missionnaire que l'Église puisse accomplir. Sfânta Euharistie, Sfânta Liturghie este actul cel mai misionar pe care Biserica poate să-l îndeplinească. L'Eucharistie, source et sommet de la vie chrétienne, Euharistia este izvor și vârf al vieții creștine. l'Eucharistie, source et sommet de la vie chrétienne et de l'évangélisation. Și în același timp al evangelizării. Et on voit aujourd'hui, ce qui est très intéressant, je constate aussi dans les nouvelles générations, c'est un intérêt pour la dimension liturgique. Și văd astăzi la noile generații un interes pentru dimensiunea liturgică a bisericii, Et la beauté, la qualité de la liturgie. pentru frumusețea și calitatea actului liturgic. Il y a un besoin aujourd'hui de ritualité. Lumea are nevoie astăzi de ritual. Par exemple, dans mon diocèse, j'ai des jeunes qui sont assez actifs. Quand je dis des jeunes, ils ont 25-30 ans. În dieceza mea, de exemplu, am tineri care sunt foarte activi, între 25-30 de ani. Et il y a 3 mois, il y en a un jeune qui m'a dit, voilà, moi j'aimerais monter un pèlerinage Și acum 3 luni un tânăr mi-a zis: uite, eu vreau să fac un pelerinaj de Cotignac à Saint-Maximin. de la Cotignac la Sfântul Maxim. Voilà. Cotignac, c'est un lieu où il y a eu des apparitions de Joseph et de Marie. Cotignac este locul unde au fost aparițiile Sfintei Fecioare Maria și ale Sfântului Iosif. Et Saint-Maximin, c'est un sanctuaire où il y a des reliques de Sainte Marie-Madeleine. Și la Sfântul Saint Maxima sunt relicvele Sfintei Maria Magdalena. Donc il y a des pèlerinages. Et donc ce jeune m'a dit, moi je veux lancer un pèlerinage de jeunes, Și acest tânăr mi-a spus: eu vreau să lansez un pelerinaj pentru tineri, de jeunes avec des traditions provençales, folosindu-se de tradițiile provențale în ceea ce privește pelerinajele, en mettant en valeur la beauté de la liturgie. dar în același timp punând în valoare frumusețea liturghiei. La liturgie latine. A liturghiei în ritul latin. Et quand je suis allé au début du mois d'octobre pour présider cette célébration, Și când am mers la începutul lui octombrie ca să prezidez această celebrare, il y avait 2500 jeunes erau 2500 de tineri acolo, qui avaient marché pendant 3 jours. care au mers în timp de 3 zile. Et
C'est impressionnant de voir ces jeunes familles. A fost impresionant pentru mine să văd acești tineri, aceste tinere familii. Mais ce qui les a attirés, motivés, c'est la beauté de la liturgie. Ceea ce a atras, ceea ce a motivat a fost frumusețea liturgiei. Dans un monde sécularisé, on a besoin de sacralité. Într-o lume secularizată avem nevoie de sacru. Sinon, ce besoin de ritualité va s'investir sur des fausses ritualités. Dacă nu această nevoie a ritualității va trece, se va investi în alte lucruri, în alte false ritualuri. Des ésotérismes, des occultismes. Ezoterism, în ocultism. Donc pour moi, ça a été très révélateur. Donc l'expérience de Parelmonial, de voir Pentru mine, experiența de la Parelmonial a fost foarte revelatoare. ce sanctuaire qui, suite aux apparitions de Sainte Marguerite Marie Alacoque, avait connu un certain essor. În urma aparițiilor lui Isus, aparițiilor Sfintei Maria Alacoc, acest sanctuar a cunoscut o dezvoltare. Il avait diminué au début du XXe siècle. Repetiți-vă. Au début du XXe siècle, ce sanctuaire avait diminué. La începutul secolului al XX-lea, acest sanctuar s-a micșorat, ca și număr de pelerini. Puis je l'ai vu vraiment grandir. Et maintenant, Și pe urmă s-a ridicat din nou. il y a des centaines de milliers de pèlerins qui viennent à Parelmonial. Și acum sunt sute de mii de pelerini care vin anual la Parelmonial. Et le dernier encyclique du pape, Delectissimi, va permettre aussi un développement encore de ce pèlerinage. Și ultima enciclică a Papei, care se numește Delexit Eius. Delixit Eius, va lansa din nou acest pelerinaj. Ah. Troisième chose, après avoir fait 2 ans comme aumônier, Al treilea lucru, după ce am fost 2 ani preot la Liceul Stanislas, 2 ans comme recteur, 2 ani ca și rector în sanctuarul Parelmonial, j'ai été nommé modérateur des prêtres et séminaristes de la communauté de l'Emmanuel. am fost numit moderator pentru preoți și seminariști în cadrul comunității Emanuel. Et ça m'a beaucoup, je dirais, ouvert de perspectives par rapport à l'appel vocationnel dans l'Église. Acest lucru mi-a deschis perspectiva în ceea ce înseamnă vocațiile, chemarea la preoție. Et puis ensuite, au bout de quelques années, j'ai été nommé curé d'une paroisse de Paris, la paroisse de la Sainte Trinité. După câțiva ani am fost numit preot paroh într-o parohie din Paris, parohia Preasfintei Treimi, qui est dans le quartier de Pigalle. care este în cartierul rău famat Pigalle. Pigalle, c'est un quartier de prostitution, c'est un quartier où il y a beaucoup de, je dirais, de situations difficiles sur le plan humain. Pigalle este un este un cartier unde sunt prostituate, este un cartier cu multe probleme. Et on avait mis en place un bistrot. Și am pus pe roate un bistro, un mic restaurant. Entre un sex shop et un magasin de lingerie fine. Între un magazin de sex shop și într-un magazin, și celălalt pe lângă era un magazin care vindea lingerie intimă. Et c'était donc un lieu où on accueillait tous les prostituées, les personnes qui sont transsexuelles. Și în acest loc, în acest bistro, primeam toate persoanele prostituate, toate persoanele trans, tot felul de persoane. Oui. Et donc c'était un lieu vraiment d'évangélisation. Era cu adevărat un loc pentru evangelizare. Pour bien distinguer le lieu par rapport à nos voisins. Și locul nostru se distingea în raport cu ce era în stânga și în dreapta vecinii noștri. On avait mis une statue de Marie. Am pus în față o statuie a Mariei dans la vitrine. În vitrină. Et je me rappelle un jour, il y a une personne du quartier qui m'a dit, en désignant la statue de Marie, je pense que c'est la seule vierge du quartier. Și într-o zi o persoană, arătând spre statuia Mariei din vitrină, a spus, cred că este singura virgină din cartier. Et dans ce lieu, on a été au contact avec beaucoup de gens qui étaient pauvres. În acest loc am fost în contact cu multe persoane care erau sărace.
Et je crois que là aussi l'Église est attendue sur ces lieux de pauvreté. Il y a la compassion humaine, mais aussi la possibilité d'un témoignage évangélique. Și cred că și în acel loc biserica este așteptată, chemată să dea o mărturie de compasiune, dar și o mărturie de evangelizare. Quand les gens sont confrontés à leurs limites, à leurs fragilités, Când oamenii sunt confruntați cu limitele lor, cu fragilitățile lor, que la question du salut devient d'actualité pour elles. chestiunea mântuirii devine o chestiune de actualitate pentru ei. Comme l'exemple, Jésus a donné cet exemple, il a manifesté son salut aux personnes en difficulté. Precum Iisus, El a dat și a manifestat mântuirea persoanelor în dificultate. Alors, à partir de là, ensuite, après avoir été curé de la Trinité, j'ai été nommé évêque à Fréjus-Toulon. După ce am fost preot la Biserica Preasfintei Treimi din Paris, pe urmă am fost numit episcop de Fréjus-Toulon. Je voudrais simplement, avant de vous laisser la parole pour qu'il y ait un échange, souligner quelques points de mon expérience de 24 ans d'épiscopat. Vreau să vă subliniez câteva din experiențele mele ca și episcop timp de 24 de ani, înainte să vă dau cuvântul dumneavoastră. Et de 17 ans de prêtrise. Și de 17 ani de preoție. La première chose, je crois que l'évangélisation aujourd'hui est un défi pour chacun d'entre nous. Cred că evangelizarea în zilele noastre este o provocare pentru fiecare dintre noi. Mais ce défi, on y répond d'abord par la qualité de notre vie intérieure. Și la această provocare putem răspunde în primul rând prin calitatea vieții noastre interioare. Les plus grands évangélisateurs ont été les saints. Cei mai mari evangelizatori au fost sfinții. Une vie qui est saisie par le Christ. Ei au avut o viață care a fost în Isus, une vie qui est traversée par la lumière du Christ, traversată de lumina lui Hristos, qui peut retourner cette lumière și care se poate întoarce spre ceilalți, vers ceux et celles qu'il rencontre. spre cei și cele pe care le întâlnește. Donc, cet aspect fondamental, la sainteté, c'est la clé de l'évangélisation. Acesta este un aspect fundamental. Sfințenia este cheia evangelizării. Et un point aussi qui me semble important de souligner, Și un alt punct important pe care vreau să-l subliniez, notre profondeur dans la vie eucharistique est la clé de la mission. profunzimea noastră în ceea ce privește viața noastră în eucaristică, în Sfânta Liturghie, este cheia evangelizării noastre. L'Eucharistie que l'on absorbe Sfânta Împărtășeană, Euharistia pe care o absorbim, pe care o primim, nous transporte vers les autres. ne duce spre ceilalți. Elle est vraiment le ressort de notre vie spirituelle, mais aussi de notre vie missionnaire. Este resortul vieții noastre spirituale, dar în același timp al vieții noastre misionare. La troisième chose, c'est la dimension de la charité pastorale pour un prêtre. Treilea lucru este dimensiunea carității pastorale a noastră, a preoților. On n'est pas prêtre pour soi-même. Nu suntem preoți pentru noi înșine. On a besoin, j'allais dire, de comprendre que notre mission, c'est ce qui justifie notre vie donnée au Christ. Trebuie să înțelegem că viața noastră trebuie să justifice misiunea. Si vous voulez répéter. Notre mission, c'est notre vie en Jésus. Oui, la mission, elle est le déploiement de notre vie intérieure et elle passe par la charité. Misiunea noastră este dezvăluirea vieții noastre interioare și trece prin caritate. Une charité pastorale qui est attentive à chacun, à tous. O caritate pastorală care este atentă la toți. Et la charité, elle n'a pas de limite. Caritatea nu are limite.
Comment faire que la charité qui est développée au sein de notre communauté déborde au-delà de notre communauté? Cum să facem ca această caritate care se manifestă în comunitatea noastră să treacă dincolo? Comment aider nos fidèles à pas simplement aller régulièrement au culte, mais aussi à pouvoir eux-mêmes, là où ils sont, témoigner de leur foi? Cum putem să-i ajutăm pe creștinii noștri nu doar să vină la biserică, ci acolo unde sunt ei să dea mărturie despre credința lor? On ne peut pas garder uniquement Jésus pour soi. Nu putem să-L păstrăm pe Iisus doar pentru noi înșine. Et c'est cette charité pastorale qui porte le souci de l'unité de la communauté, du bien de la communauté, Această caritate personală se îngrijește de binele comunității, de la croissance de la communauté pentru creșterea comunității, et des membres de la communauté, pentru toți membrii comunității, mais qui aide les fidèles à devenir des acteurs. și această caritate pastorală să ajute pe creștinii să devină actori ai carității. Et les laïcs sont les premiers, je les dirais, acteurs de l'évangélisation. Parce qu'ils ont un contact avec le că monde. laicii sunt primii actori ai evangelizării, fiindcă ei intră în contact cu ceilalți. Moi, je n'ai pas les contacts que eux peuvent avoir avec le monde professionnel, avec leurs voisins, avec les personnes qu'ils De rencontrent. exemplu, eu nu pot să am aceleași contacte pe care le au ei în exterior cu vecinilor la locul lor de muncă. Je soulignerais aussi que ce qui est pour moi une joie très profonde, c'est de voir que dans notre monde sécularisé, aujourd'hui, il y a de plus en plus une soif de Dieu, une soif de Ceea spiritualité. ce e pentru mine o mare bucurie este să văd că în lumea noastră secularizată este o sete imensă pentru Dumnezeu. Chaque année, j'ai à peu près 150 adultes qui demandent la confirmation. În fiecare an avem aproape 150 de adulți care cer confirmarea. Pas le baptême, mais La confirmation. Ils ont déjà dépassé. déjà Ok. été. Deci care cer confirmarea, mirul. Et la plupart, la moitié d'entre eux, viennent de l'athéisme. Și majoritatea dintre ei vin din ateism. Et donc, ce sont eux les premiers témoins vis-à-vis des personnes de leur entourage, les premiers témoins de Și l'évangélisation. ei sunt primii martori, mărturisitori ai evangelizării pe lângă cei de la locul de muncă sau din familie. Il faut aussi, je dirais, un autre point qui me semble essentiel dans ce défi aujourd'hui de l'évangélisation, s'appuyer sur des programmes, des parcours qui ont fait leurs preuves. Un alt punct important în evangelizare în zilele noastre este să ne sprijinim pe programe care au dat roade. Je pense par exemple au parcours Alpha, De exemplu, parcursul Alpha, pour la préparation au baptême, pour la préparation au mariage, etc. pentru pregătire pentru botez, pentru căsătorie. Et ce sont des programmes qui viennent du monde anglican, Sunt programe care vin din lumea de limbă engleză, à Londres, de la Londra, mais qui ont été, je dirais, revisités pour en faire des programmes catholiques. și care au fost revizuite ca să devină viabile din punct de vedere catolic. Parce que Poftim? anglican. Oui. Din Biserica Anglicană. Deci programul Parcursul Alfa vine din Biserica Anglicană și a fost refăcut ca să se potrivească pentru Biserica Parce que Catolică. nous, je dirais, on s'est donné une catéchèse, mais avant la catéchèse, il y a une dimension kérigmatique Înainte de cateheză există o dimensiune cherigmatică qui prépare à la catéchèse, qui care prépare au pregătește sacrement d'initiation. cateheza, care pregătește primele sacramente de inițiere.